Am să-ți spun un lucru pe care îl știi deja, dar care te deranjează sau cel puțin ai vrea să-l schimbi. Probabil te-ai săturat să faci tu postări pe social media, să faci tu reclame, să te gândești tu la toate ofertele, la schimbări de preț, să găsești noi parteneri de promovare și așa mai departe. De aceea este important să delegi aceste lucruri și să fii în controlul lor. Sau poate deja le-ai delegat, dar vrei să înțelegi mai bine rapoartele pe care le primești de la partenerii tăi. Dacă te afli într-una din aceste două situații, te invit să te înscrii la Marketing Management Masterclass. În decurs de 9 săptămâni vom discuta despre planificarea de marketing, despre ce presupune implementarea acțiunilor de marketing în mod profesionist, ce înseamnă să delegi și să măsori și să urmărești rezultatele alături de echipă, agenție sau freelancer. Iar toate acestea le vom discuta în cele 9 săptămâni în care vom lucra alături de alți 9 antreprenori și manageri și vei primi feedback pe temele tale de casă, vei primi resurse utile, iar în cazul în care ratezi una dintre întâlniri, nu-ți face grijă. Vei avea înregistrările tuturor întâlnirilor pe platforma Online Mastery. Dacă te-am făcut curios, află mai multe detalii pe pagina de înscriere și înscrie-te chiar acum. Mult spor!